Vulnerabilitate, dependență și redescoperire în Under the Bridge de la Red Hot Chili Peppers. Under the Bridge este una dintre cele mai tari piese hibrid rock ale anilor 90. Vulnerabilitatea umană, lupta pentru sobrietate și redescoperire sunt temele centrale. Piesa a fost creată într-un context complicat al dependenței de droguri a solistului Anthony Kiedis. Ea este o confesiune muzicală plină de emoție și gânduri asupra vieții. Tema centrală este lupta personală a lui Anthony Kiedis cu dependența de droguri. Kiedis a scris versurile într-o perioadă de depresie cruntă, de depresie profundă și a fost o meditație asupra singurătății resimțite în timp ce se străduia să rămână curat de heroină și cocaină. Simțea că drogurile l-au îndepărtat de colegii săi de trupă și de cei apropiați. Kiedis descrie în memoriile sale Scar Tissue că în mijlocul luptei sale cu dependența, orașul Los Angeles a devenit singurul său însoțitor, un loc unde găsea o formă de consolare. Și descrie lucrul ăsta foarte bine în versuri. Sometimes I feel like my only friend is the city I live in, the city of angels, lonely as I am, together we cry. Sometimes I feel like my only friend is the city I live in, the city of angels, lonely as I am, together we cry. Nu am fi cunoscut piesa fără intervenția lui Rick Rubin, cunoscut pentru știința sa de a găsi punți între grupuri muzicale și între stiluri muzicale. Rubin a descoperit un poem scris de Kiedis intitulat Under the Bridge și a simțit imediat că acesta ar trebui să fie transformat într-o piesă. Deși Kiedis era reticent inițial, simțea că poemul era prea emoțional și nu se potrivea stilului trupei, Rubin a insistat. A văzut frumusețea și potențialul versurilor. Cu sprijinul lui Rubin, Kiedis a cântat poemul colegilor săi de trupă, iar chitaristul Frusciante și basistul Flea au început să facă muzica. Frusciante a fost inspirat de Jimi Hendrix și de Little Wing, iar din inspirația asta a rezultat un riff de chitară de deschidere de piesă care a devenit sacru pentru muzica rock. Înregistrarea piesei a fost un proces colaborativ care a implicat nu doar membrii trupei, ci și familia lor. Rubin a considerat că finalul ar putea fi glorios și a adăugat un cor de mari dimensiuni. Astfel, Frusciante a invitat-o pe mama sa, Gail, și pe câteva dintre prietenele ei, toate membre ale unui cor, să participe la înregistrare. Îți dai seama că asta a adăugat emoție suplimentară piesei și a dat sinceritate, o sinceritate deosebită. În ciuda temelor întunecate, Under the Bridge conține și un mesaj de speranță și de redescoperire. Refrenul I don't never want to feel like I did that day, take me to the place I love. I don't ever wanna feel like I did that day, take me to the place I love, take me all the way. Arată treaba asta dorința lui Kiedis de a nu mai simți niciodată acea singurătate, acea durere. El caută să se întoarcă la locurile și la persoanele care îi aduc bucurie și fericire. Asta implică atât pe colegii săi de trupă, cât și familia. Toți aceștia i-au oferit ajutor. Under the Bridge este o piesă despre dependență și suferință, dar am fi superficial să o lăsăm în zona asta. Este și despre vulnerabilitate, redescoperire, putere, despre capacitatea de a transforma durerea în artă.
Este printre cele mai sincere piese rock din toate timpurile, pentru că nu filozofează despre concepte, ci oferă o halcă de viață.